Salutare și bine v-am găsit sau regăsit pe acest canal. Astăzi vă voi prezenta un motocultor Ruris 818K de 18 cai putere. Să începem. Pe ghidon avem ambreiajul, care îl apăsăm când vrem să mergem înainte sau înapoi. Aici avem accelerația. Și asta este maneta de reverse, care o apăsăm când vrem să mergem în marșalier. Aici este schimbătorul, treapta întâi, a doua și aici e pe 0, când vrem să dăm un marșalier. Așa arată bateria. Așa arată și motorul. Motocultorul are 143 de kg. În față are două butoane. Asta este șocul care îl apăsăm când vrem să pornim motocultorul și asta este butonul de benzină care îl apăsăm când vrem să oprim sau să pornim benzina. Acum este pornită. Tot în față mai avem și sfoara de care tragem când motocultorul nu pornește la cheie. Pe lateral avem rezervorul de benzină în care încap cam 6 litri, 6 litri jumate de benzină, depinde. Așa arată motocultorul pe lateral. Să vă prezint și remorca. Remorca este una de la Energo, este roșie. Este destul de încăpătoare, este spațioasă. Pot încăpea multe lucruri în ea. Așa arată ea pe lateral. Aceasta este frâna de mână de pe remorcă. Și aici avem un spațiu unde putem pune diferite lucruri. Un patent, o șurubelniță, o piuliță, o cheie, ce avem noi nevoie. Revenim cu un test drive.